Uite, să vreau să la un nou vloguleț. După cum vedeți, e ceasul 9 la 666 și uitați-vă cât e ceasul. Ieși să vedem, se vede alb pe alb și nu e bine. Este 12 și 12 am și vom suna la 666, e întuneric afară, toată casa e beznuită. Și sun la 666 să vedem cine ne răspunde, să vedem dacă ne sună cineva. 666, hai apasă. Uite tare, pe difuzor. Haben Sie keine Berechtigung. Für die Nutzung des von Ihnen angewählten Service haben Sie keine Berechtigung. Gigi? Nächste Nummer. Meine Mutter. Oh, in Afrika. Dracu. Ja, sunt cum sunt ciudat, diferit. Ia, sună și la 8-8, bă. E sigur? Da. Bă, parcă unul a zis. Să aprinde lampa aia? Hai, aprinde-o. Da, încărcătorul. Vom încerca să... aprinde și lampa aceea. Nu mai funcționează. Păi acolo, băgat încărcătorul. Bă, mi-e frică. Aprinde becul. Ce se întâmplă? Ajută și aprinde lumina, bă. E super înfricoșător pentru că e atâta ceasul și e greu. Greu de crezut. Bă, nu merge. Pasă. Mă, pasă. Gata, a prins-o. Mă pot să faci înapoi la tom. Păi hai să sunăm la 8-8-8. Nu știu să umple cu telefonul meu, e delicat, mă. Da. Vedem. Hai, sună să vedem ce se întâmplă. Dă-l pe difuzor. Nu există numărul. Deci, nu există numărul. Da, ce ni se poate întâmpla rămân deci, această seară? Deci, nu este... un vlog interesant. Da. Și dacă nu v-ați prins, a fost un prank. Pune ceasul înapoi. Uite, stai că te arăt după telefonul. Este 8 seara. 8 și 16. Uitați a aici. A fost un prank. Uitați cât e de fapt. Asta-i băgat de părețe. Vedeți? Atât e ceasul și v-am luat o țeapă, dar afară tot e întuneric pentru că e 8 seara. Totuși. Și v-ați luat un mare prank. Și că bem. Și a fost un prank bun. Un prank foarte bun. Da, a schimbat oricum ora și ne-am stins toate luminile pentru că afară e întuneric și n-are ce să vadă. Așa că dați un like, abonați-vă la canal și dacă v-a plăcut prank-ul și o să mai facem. Ceau!